Liderul național al partidului Alianța Socialistă, Constantin Rotaru, declară că, pe neobservate, în Parlamentul României se pregătește regionalizarea țării. Este vorba de o inițiativă UDMR de modificare și completare a legii 315 privind dezvoltarea regională în România. Potrivit proiectului, cele 8 regiuni de dezvoltare se reîmpart și devin 16, după care urmează regruparea acestora în alte 5 macroregiuni. Rotaru spune că acestea nu fac decât să împartă Ardealul, diviziune care seamănă cu cea din 1940. România, în 1940, în urma teritoriului anexat Ungariei, conform hotărârii dictatului de la Viena, din 30 august 1940. Deci, între 1940 și 1944, teritoriul ăsta nu mai era al României. Îl vedeți, da? Este foarte simplu. Ne dorim noi ca România să arate și acum la fel? Păi dacă ne dorim sau dacă nu ne dorim, haideți să privim această hartă. Vedeți zona roșie? Seamănă cu asta? Cam seamănă, nu? Asta este propunerea UDMR-ului ca această zonă roșie, regiune roșie, să formeze regiunea autonomă maghiară cu parlament propriu, cu tot ce trebuie, ca după un an de zile de la apariția legii să mergi cu pașaport în această regiune. Ce fel de argumente, ce fel de explicații pot să aducă parlamentarii noștri pedeliști? Pentru că ei trebuie să spună: Dumnezeu, uite, știți, dacă noi facem regionalizarea așa, va fi foarte bine că, uite, noi vom câștiga, nu știu ce vom câștiga. Din aceste motive, Partidul Alianța Socialistă cere desființarea Parlamentului României, declară Rotaru. E bine să știm ce ni se pregătește și e bine să știm dinainte. Ăsta este motivul pentru care eu și Partidul Alianța Socialistă solicită desființarea Parlamentului României. Și v-aș ruga pe dumneavoastră să le aduceți la cunoștință tuturor parlamentarilor vâlceni, indiferent că sunt ai puterii sau ai opoziției, această propunere a mea. De ce? Dintr-un motiv foarte simplu. Pentru că inclusiv opoziția girează prin prezența lor acolo, o prezență marcată de neputință, girează asemenea acțiuni. Uite, dumneavoastră știți că sunt materiale care au apărut în presă, chiar în 1990 cu privire la această hartă. Dumneavoastră știți cum se numește, spre exemplu, această regiune? Haideți, vreau un singur nume. Nu se poate, că ați auzit. N-ați auzit? Țigania. Da, Țigania. Vedeți ce frumos arată Moldova de aici? Dar știți de ce arată așa frumos? Pentru că ea ar trebui să fie anexată Moldovei de peste Prut.